Vă așteptăm astăzi, în Vinerea Mare, 10 aprilie, ora 18, la Palatul Cultural din Arad, să participați la Concertul Pascal Hristos Paștele nostru, pentru un timp de închinare și reflexie profundă asupra jertfei Domnului Iisus Hristos. Corurile și fanfarele reunite, alături de păstorul Marcel Bota, vor aduce în inimile noastre lucrări deosebite care vestesc harul și dragostea lui Dumnezeu. Peste 200 de credincioși vor cânta în corul mix, corul bărbătesc și în fanfare. Vor dirija Morcă Florea, Orhuș Cadmiel, Iancu Adrian, Ilonca Ciprian, Iovu Eugen, Mara Dorin, Munteanu Puiu, Sebeșan Filip și Zaria Ină. De asemenea, vor cânta în duet Coșa Alexia și Iancu Adrian, iar solo Răpan Teodora. Intrarea este liberă. Veniți să ne bucurăm împreună de speranța și biruința în Hristos. Dumnezeu să vă binecuvânteze!